Miroasă, prin pătimirea sa dureroasă, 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 prin pătimirea sa dureroasă. Misericordias Domini, in eternum cantabo. Misericordias Domini, in eternum cantabo. Misericordias Domini, in eternum. Părinte veșnic, îți ofer trupul și sângele, sufletul și dumnezeirea Fiului Tău prea iubit, Domnul nostru Iisus Hristos, pentru ispășirea păcatelor noastre și al lumii. Prin pătimirea sa dureroasă, ai milă de noi și de întreaga lume. Prin pătimirea sa dureroasă, ai milă de noi. Prin pătimirea sa dureroasă, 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 prin pătimirea sa dureroasă. Sfinte Dumnezeule, sfinte tare, sfinte fără de moarte, Sfinte Dumnezeule, sfinte tare, sfinte fără de moarte, Sfinte Dumnezeule, sfinte tare, sfinte fără de moarte, O sânge și apă, care ai țâșnit din preasfânta inima lui Iisus, ca izvor de îndurare pentru noi, mă încred în Tine, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, precum era la început și acum și pururea și în vece vecelor. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, precum era la început și acum și pururea și în vece vecelor. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, precum era la început și acum și pururea și în vece vecelor. Doamne, ascultă rugăciunea noastră și strigarea noastră să ajungă la Tine. Cu blândul Iisus, să ne binecuvinteze Fecioara de Sus, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin.
numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Harul Domnului nostru Iisus Hristos și dragostea lui Dumnezeu Tatăl și împărtășirea Sfântului Duh să fie cu voi toți. Binecuvântat să fie Dumnezeu Tatăl și Fiul unul născut al lui Dumnezeu, precum și Duhul Sfânt, pentru că și-a arătat îndurarea față de noi. Lăudați să fie Iisus Hristos! Iubiți credincioși, în ziua în care noi preamărim Sfânta Treime, Dumnezeu Tatăl, Dumnezeu Fiul, Dumnezeu Sfântul Duh, aducem totodată plinosul nostru de mulțumire și recunoștință pentru tot darul pe care Dumnezeu l-a revărsat și continuă să le reverse asupra noastră. În urmă cu două săptămâni, mai exact pe 31 mai, a avut loc la Colevalența beatificarea unei surori, Madre Speranța. Am fost acolo prezenți și ne-am bucurat după ce toți credincioșii din Iași și din dieceză ne-am bucurat de beatificarea episcopului nostru martir. Astăzi vrem să aducem plinosul nostru de mulțumire și recunoștință pentru acest dar pe care Dumnezeu l-a făcut bisericii prin beatificarea Maicii Speranța. O cunoaștem și spiritul ei este prezent în dieceza noastră datorită activității surorilor, slujitoarele iubirii milostive, precum și a preoților care fac parte din congregația Fiii Iubirii Milostive. Sunt prezenți la Barticești, iar preoții și la Târgu Neamț. Astăzi, împreună cu părinții, părintele Fernando, părintele Iosif, precum și surorile care activează la Barticești, ne unim împreună pentru a aduce această laudă și mulțumire pentru darul pe care Dumnezeu l-a făcut congregației, dar nu numai congregației, și bisericii, și în special dieceziei noastre. Ne rugăm ca prin mijlocirea Maicii Speranța, fericita Maica Speranța, să mijlocească pentru noi haruri de a-L iubi pe Dumnezeu și mai ales de a ne încrede în iubirea sa milostivă. Ne recunoaștem păcatele pentru a putea celebra cu vrednicie Sfintele Taine. Mărturisesc lui Dumnezeu Atotputernicul și vouă, fraților, că am păcătuit prea mult cu gândul, cuvântul, cu fapta și omisiunea. Din vina mea, din vina mea, din prea mare vina mea. De aceea o rog pe Sfânta Maria, Cururea Fecioară, pe toți îngerii și sfinții și pe voi, fraților, ca să vă rugați pentru mine la Domnul Dumnezeu nostru. Să aibă milă de noi Atotputernicul Dumnezeu și iertându-ne păcatele să ne ducă la viața cea veșnică.
ne rugăm. Dumnezeule Părinte Ceresc, Tu l-ai trimis în lume pe Fiul Tău cuvântul adevărului și pe Duhul Tău izvorul sfințeniei, pentru a le descoperi oamenilor misterul minunat al vieții dumnezeiești. Dă-ne, te rugăm, harul ca mărturisind adevărata credință, să recunoaștem slava veșnicei trăim și să adorăm unitatea celor trei persoane în mărirea puterii sale, prin Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul Tău, care fiind Dumnezeu împreună cu Tine vețuiește și domnește în unire cu Duhul Sfânt în toți vecii vecilor. Lectura întâi. Domnul, Domnul Dumnezeu, este bun și îndurător. Citire din Cartea Exodului. În zilele acelea, Moise s-a sculat de dimineață și s-a suit pe muntele Sinai, după cum îi poruncise Domnul. Și a luat în mână cele două table de piatră. Domnul a coborât în nor, a stat acolo cu Moise și el a chemat numele Domnului. Domnul a trecut pe dinaintea lui și a strigat: Domnul, Domnul este un Dumnezeu plin de îndurare și milostiv, încet la mânie, plin de bunătate și de adevăr. Imediat, Moise s-a plecat până la pământ și l-a adorat. El a zis: Doamne, dacă am aflat har în ochii Tăi, Te rog, Doamne, să mergi în mijlocul nostru. Într-adevăr, acest popor este încăpățânat, dar iartă-ne fără de legile și păcatele și fă-ne moștenirea Ta. Cuvântul Domnului. Vrednic de laudă ești, Doamne, și preamărit în veci. Binecuvântat ești, Doamne, Dumnezeul părinților noștri, vrednic de laudă și preamărit în veci. Binecuvântat este numele Sfânt al gloriei Tale, vrednic de laudă și preamărit în veci. Ești în templul sfânt al gloriei Tale, vrednic de laudă și preamărit în veci. Binecuvântat ești pe tronul domniei Tale, vrednic de laudă și preamărit în veci. Binecuvântat ești Tu care pătrunzi abisurile și stai peste heruvim, vrednic de laudă și preamărit în veci. Binecuvântat ești pe firmamentul cerului, vrednic de laudă și preamărit în veci. Harul Domnului nostru Iisus Hristos și dragostea lui Dumnezeu și împărtășirea Duhului Sfânt să fie cu voi toți.
Citire din scrisoarea a doua a Sfântului Apostol Paul către Corinteni. În rest, fraților, bucurați-vă, căutați desăvârșirea, îmbărbătați-vă, să gândiți la fel, să trăiți în pace și Dumnezeul iubirii și al păcii va fi cu voi. Salutați-vă unii pe alții cu sărutul cel sfânt. Vă salută toți sfinții. Harul Domnului nostru Iisus Hristos și dragostea lui Dumnezeu și împărtășirea Duhului Sfânt să fie cu voi toți. Cuvântul Domnului. Iisus Hristos, după Sfântul Ioan. În acel timp, Iisus i-a spus lui Nicodim, într-adevăr, atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, încât l-a dat pe Fiul Său, unicul născut, ca oricine crede în El să nu piară și să aibă viața veșnică. Pentru că Dumnezeu nu l-a trimis pe Fiul Său în lume ca să judece lumea, ci ca lumea să fie mântuită prin El. Cine crede în El nu este judecat, însă cine nu crede a fost deja judecat, pentru că nu a crezut în numele Fiului unic al lui Dumnezeu. Cuvântul Domnului. Să fie laudată și slăvită preasfântă și nedespărțită treime, în vecii vecilor. Amin. Preasfințite Aurel Perca, episcopul auxiliar de Iași, Monsignor Alois Fechet, vicar episcopal pentru viața consacrată, preacucernicii părinții concelebranți, dragi persoane consacrate, dragi persoane din Asociația Laicii Iubirii Milostive, iubiți copii și tineri, iubiți credincioși, cu inima plină de bucurie și de recunoștință, ne-am adunat în jurul altarului să aducem mărire lui Dumnezeu Tatăl, care ne-a creat, mărire Fiului, care ne-a răscumpărat, precum și mărire Duhului Sfânt, mângăietorul și sfințitorul sufletelor noastre. Binecuvântată să fie preasfânta treime. Dumnezeu, cel atotputernic și preasfânt, s-a arătat plin de îndurare și de bunătate. El este acela care a iubit așa de mult lumea, încât ni l-a dat pe Fiul Său, unicul născut, așa cum am ascultat în fragmentul Evangheliei, iar Fiul întrupat ni l-a trimis pe Duhul Sfânt. Astăzi, biserica întreagă,
subliniază într-un mod cu totul deosebit acest mister al unității lui Dumnezeu în trei persoane, mister care constituie fundamentul vieții noastre creștine. În această mare solemnitate dorim să-L preamărim pe Dumnezeu și să-I mulțumim și pentru darul beatificării fericite speranța lui Iisus, care a avut loc în Italia, la Sanctuariul Iubirii Milostive din Colle Valenza, județul Perugia, în ziua de 31 mai. De față, sub pupitru, aveți postretul ei, care o reprezintă zâmbind, cu brațele deschise și primitoare. În scrisoarea apostolică pentru beatificare, Papa Francisc scoate în evidență la Maica Speranța trei merite deosebite. Ca martora a blândeței lui Dumnezeu, mai ales față de cei săraci. Ca fondatoare a doua congregații de viața consacrată, slujitoarele și fiii iubirii milostive. Și ca promovătoare a sfințeniei la clerul diocesan. Fericita Maica Speranța a fost o femeie cu un caracter excepțional. A desfășurat o bogată activitate ca ucenică a iubirii milostive, căreia i-a consacrat întreaga viață și i s-a dăruit lui Dumnezeu pentru a-L face cunoscut tuturor ca un tată bun, îndurător și plin de milă. Dumnezeu este un tată care iartă, compatimește, așteaptă. Dumnezeu știe doar să iubească și iubește chiar și pe păcătoșii cei mai îndrăjiți. În scrierile sale se citește: Bunul Iisus este pentru toți un tată bun și ne iubește cu o iubire infinită, ce nu face distinții. Chiar cel omul cel mai pervers, cel mai mizerabil și mai abandonat, este iubit de Iisus cu o duioșie imensă. Iisus este pentru el un tată și o gingașa mama. Care a fost secretul vieții sale spirituale? Desigur, unirea cu Iisus, mai bine spus, cu bunul Iisus, așa cum îl chema pe Iisus, cu inima și mintea fixate în El și a pus în El toată încrederea, toată nădejdea, chiar și în clipele cele mai întunecoate ale vieții sale. Această umilă și strălucitoare ucenică a iubirii milostive trăiește cu privința ațintită asupra răstignitului și, sorbând izvorul apei vii din coasta lui străpunța, ai asuma sentimentele lui. Spunea Maica Speranța: aici am învățat să iubesc. Care a fost școala vieții sale? Cu siguranță crucea și Iisus, iubirea milostivă, învățătorul său. A face voința lui Dumnezeu, a se încredința providenței, a iubi crucifixul, simbol al iubirii milostive lui Dumnezeu. Acesta este programul de viață a Maicii Speranța, care îl imita astfel pe Mântuitorul Divin, Fiul ascultător al Tatălui Ceresc. Prin această credință nelimitată, i-a înfruntat momentele obscure ale răului, neînțelegerii și umilințelor, ieșind purificată și întărită în vederea urmării hotărârilor sale privitoare la sfințenie. Existența Maicii Speranța a lui Iisus a fost o cursă spre sfințenie. Sfințenia înseamnă ca noi să trăim în Iisus, iar Iisus să trăiască în noi, mai întâi prin dorință și apoi prin lucrarea în stăpânire. Neliniștea sa permanentă constă în sfințirea cu orice preț.
După cum scria în jurnalul său în data de 20 noiembrie 1941. De aceea, din inima ei, izvorau des îndemnurile precum: Fiica mea, devino sfântă! Îndemnul la sfințenie nu era adresat doar persoanelor consacrate, ci și laicilor, mirilor, tinerilor și copiilor și tuturor acelor pe care îi întâlnea. Sfințiți-vă, fiii mei, eu mă voi ruga pentru că voi să vă sfințiți. Maica Speranța s-a născut în anul 1893 în Siscar, comuna Santumera, județul Murcia, în sudul Spaniei. La vârsta de 7-8 ani, copila Speranța este condusă în casa parohului din Santumera, unde este educată de cele două surori ale sale. În acele vremuri, prima sfântă împărtășanie era mânată până la vârsta de 12 ani. Dar copila Speranța, împinsă de marea dorință de a-L primi pe Iisus mai înainte de momentul fixat, ziua în care i s-a ivit ocazia potrivită, când lipsind părintele paroh, venise în locul său un preot care nu o cunoștea, a participat la Sfânta Liturghie. Și când a sosit momentul Sfintei Împărtășanii, s-a așezat în rând cu ceilalți pentru a-L primi în sfârșit pe Iisus. După Sfânta Împărtășanie, s-a retras în profundă meditație în capela Preasfintei Fecioare Maria, stând de vorbă cu Iisus, până când câteva femei, care s-au dat seama, au venit să o dojenească pentru brașnicia ei. Copila însă a rămas liniștită, gândindu-se doar să-i ceară lui Iisus să rămână în inima ei. Îi era cu adevărat frica că nu i s-ar mai fi dată posibilitatea să-L primească mai înainte de a împlini 12 ani. Ei se gândea în inima ei, să fură în fiecare zi pe Iisus nu se poate. Din acel moment s-a născut între ea și Iisus al său un profund raport de intimitate, care va dura toată viața. Înțelesese deja ceea ce mai mult târziu avea să scrie: prezența bunului Iisus este baza sfințeniei, este fundamentul perfecțiunii și rădăcina tuturor virtuților. Și în exterior viața ei se schimbase. Nu mai sarea coarda de frică ca nu cumva saltând să-L deranjeze pe Iisus, prezent în sufletul ei. A devenit mai meditativă, mai retrasă, preocupându-se doar să stea împreună cu prietenul său ceresc. Această umilă creatură, care s-a născut într-o familie foarte săracă, prima dintre 9 frați, și-a dedicat toată viața în favoarele persoanelor necăjite și nevoiașe. La Crăciunul anului 1927, are loc un episod decisiv pentru înțelegere planul pe care Dumnezeu le are cu ea. Maica Speranța face parte dintr-o comunitate din Institutul Misionarilor Claretiane în strada Toledo, la Madrid. Casa în care locuia nu aparținea congregației claretiane, ci unei asociații de doamne catolice. Maica Speranța pregătise cu ajutorul Providenței un prânz pentru aproape 400 de săraci flămânzi, care ocupaseră întreaga casă. La un moment dat, o doamnă din asociație apare și începe să o dojenească pe Maica Speranța, care relatează în jurnalul său în felul următor. Foarte supărată și sigură de sine, această doamnă mă întreabă: cine a permis să intre toți acești oameni și să murdărească totul? Nu, doamnă, nu au venit să murdărească și să mănânce. Astăzi este Crăciun și pentru ei. Și doamna a replicat:
să fie atentă și alta dată să nu mai aduce toată această lume în casă. Asta o voi putea face când casa va fi a ta. Și a plecat. Eu, continuă Maica Speranța, m-am dus din nou în capela la Domnul și am simțit ca bunul Iisus îmi spunea: Speranța, acolo unde săracii nu pot intra, nici tu nu trebuie să intri. E timpul să pleci din această casă. Maica Speranța muncea mult pentru a le putea veni în ajutorul celor nevoiași, pe care îi sprijina cu bani, hrana, haine, care o le dăruia din timpul și din eforturile ei. A ajutat pe toți, cu tot ce putea. Gazduia familiile, fără un acoperiș deasupra capului. Se îngrijea de soldați răniți și epuizați de război, fără să facă vreo deosebire între ei în privința naționalității sau crezului politic. La sfârșitul celui de-al doilea război mondial, a deschis o cantină pentru lumea din cartier, la Roma, ajungând să avea de o mâncare la peste 1000 de persoane pe zi. Caritatea ei se exprima prin opere de milostenie trupească, dar și prin opere de milostenie spirituală, excelând în cea de-a doua categorie, căci Maica Speranța stia să consoleze, dar și să certe, să ierte, să învețe, să suporte și să se roage. De multe ori ai apărat pe denigrători săi în fața autorităților, gândindu-le chiar și o justificare. Spunea despre ei că sunt orbi, orbiți de patima și de diavol și că Dumnezeu s-a folosit de ei pentru ca ea să se sfințească tot mai mult. În noaptea de Crăciun a anului 1930 la Madrid a înființat Congregația Slujitoarelor Iubirii Milostive și pe 15 august al anului 1951 la Roma a înființat Congregația Fiilor Iubirii Milostive pentru ca să însoțească pe preoții aflați în dificultate materială și spirituală. Cu această congregație, fericita Maica Speranța arată o atenție deosebită față de preoții diecezani, mai ales bătrâni, față de care se îngrija cu generositate. Așadar, era profund mamă, cu o predilecție deosebită față de cel care suferea în privința sănătății și față de cel care trecea prin dificultăți. În cele din urmă, fericita Maica Speranța a poposit într-un mic ținut rural, Collevalenza, din regiunea Umbriei, Italia, aproape de Assisi, unde a trasformat o pădure numită Roccolo, loc de prinți păsări cu plasele, într-un roșel al milostivirii, ridicând un mare sanctuar dedicat iubirii milostive a lui Dumnezeu. Acest sanctuar de la Collevalenza a devenit un datorit loc de peregrinaj și rugăciune pentru numeroși credincioși din lumea întreagă. De aici, fericita Maica Speranța duce mai departe misiunea care i-a fost încredințată, conducând la bunul Iisus mai multe persoane care sunt setate de Dumnezeu și dornice de îndurarea sa, așa cum o spunea mereu dânsa: trebuie să fac astfel încât oamenii să-L cunoască pe Dumnezeu nu ca un tată jignit pentru nerecunoștințele fiilor săi, ci ca un tată bun, care caută în toate felurile să consoleze, să ajute și să facă fericiți pe proprii fii. Îi urmărește și îi căută cu o dragoste neobosită, ca și cum n-ar putea fi fericit fără ei. Maica Speranța a trecut la cele veșnice pe data de 8 februarie 1983 la Collevalenza. La încheierea acestei reflexii, iubiți credincioși, vreau să vă propun actualitatea mesajului Fericite Speranța lui Iisus, pe care cardinalul Angelo Amato a repropus-o
numeroșilor credincioși în timpul beatificării. Ca reprezentant al Papei Francisc, sâmbătă 31 mai 2014, la Sanctuariul Iubirii Milostive din Colle Valenza. Nu răbniți la funcții înalte și lăsați-vă atrași de cele modeste. Nu vă considerați pe voi înși vă înțelepți. Nu întoarceți nimănui rău pentru rău. Aveți în vedere să faceți bine înaintea tuturor oamenilor, dacă este posibil, atât cât depinde de noi, trăiți în pace cu toți oamenii. De aici urmărește invitația conclusivă de a redescoperi vocația la sfințenie. Viața să fie o cursă spre sfințenie, pentru că lumea are nevoie de persoane sfinte, care să știe să învingă răul cu binele. Așadar, iubiți credincioși, să renuim încrederea noastră în Dumnezeu, Tatăl nostru Ceresc, care ne iubește și are grijă de noi. Să-i mulțumim pentru privilegiul de a fi fiii Săi prea iubiți și dorim să demonstrăm acest lucru prin mărturia vieții noastre, așa cum a făcut și fericita Maica Speranța lui Iisus. Să fie laudată și slăvită prea sfântă și nedespărțită treime, în vecii vecilor. Amin. Și acum să ne mărturisim credința. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul, Creatorul Cerului și al Pământului, al tuturor văzutelor și nevăzutelor. Cred într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul din Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut, mai înainte de toți vecii, Dumnezeu din Dumnezeu, Lumină din Lumină, Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat, născut iar nu creat, de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a coborât din cerul, s-a întrupat de la Duhul Sfânt, din Maria Fecioară, s-a răstignit pentru noi sub Ponțiu Pilat, a pătimit și s-a îngropat, a înviat a treia zi după Scripturi și s-a suit la cer, șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va veni cu mărire să-i judece pe cei vii și pe cei morți, a cărui împărăție. Cred în Duhul Sfânt, Domnul și de viață Dătătorul, care de la Tatăl și de la Fiul purcede, care împreună cu Tatăl și cu Fiul este adorat și preamărit și a grăit prin proroci. Cred într-una sfântă, catolică și apostolică biserică, mărturisesc un botez pe iertarea păcatelor, așteptând venirea morților. Fraților prea iubiți, Dumnezeu unul și întreit este prezent în mod miraculos în inimile noastre și ascultă glasul nostru. În rugăciunea noastră să ne adresăm Lui cu toată încrederea, să ne rugăm și să spunem, Dumnezeule Tatăl și Fiul și Duhul Sfânt, ascultă-ne! Dumnezeule Tatăl și Fiul și Duhul Sfânt, ascultă-ne! Pentru ca Biserica lui Hristos să fie recunoscută ca popor al Domnului, adunat de iubirea Tatălui, prin Hristos Fiul, în comuniunea unui singur Duh, să ne rugăm. Dumnezeule, Tatăl și Fiul și Duhul Sfânt, ascultă-ne! Pentru ca persoanele care au funcții de răspundere în societate
să-și dedice eforturile pentru apărarea drepturilor celor marginalizați, să ne rugăm. Dumnezeule, Tatăl și Fiul și Duhul Sfânt, ascultă-ne! Pentru ca toate popoarele pământului să recunoască în Iisus Hristos pe trimisul Tatălui și să se adune în unica biserica lui Hristos, să ne rugăm. Dumnezeule, Tatăl și Fiul și Duhul Sfânt, ascultă-ne! Pentru ca iubirea noastră față de Dumnezeu să crească și să ne determine la o angajare fraternă și tot mai convinsă și activă, să ne rugăm. Dumnezeule, Tatăl și Fiul și Duhul Sfânt, ascultă-ne! Pentru ca oamenii îndurerați și descumpăniți de violențe și conflicte, prin acțiunea Duhului, să se simtă fii ai aceluiași Tată și frați în Hristos, să ne rugăm. Dumnezeule, Tatăl și Fiul și Duhul Sfânt, ascultă-ne! Pentru ca participarea la masa euharistică să ne transforme în adevărate instrumente ale împăcării între oameni, să ne rugăm. Dumnezeule, Tatăl și Fiul și Duhul Sfânt, ascultă-ne! Fecioară puternică, mijlocește la Fiul Tău iubirea milostivă, harul ca din rândurile credincioșilor, comunităților noastre, să fie cât mai multe chemări la viața consacrată și la Sfânta Preoție, spre slava și mărirea lui Dumnezeu și spre ajutorul nostru, să ne rugăm. Dumnezeule, Tatăl și Fiul și Duhul Sfânt, ascultă-ne! Doamne Dumnezeule, nemărginit în iubire și milostivire, îți mulțumim pentru harul beatificării Maicii Speranța lui Iisus și te rugăm ca prin mijlocirea sa să reverși asupra noastră harurile care să ne lumineze calea spre viața veșnică, să ne rugăm. Dumnezeule, Tatăl și Fiul și Duhul Sfânt, ascultă-ne! Părinte Sfânt, Tu ne consideri fii în Fiul Tău și ne îmbogățești cu darurile Duhului. Fă-ne conștienți de misterul trinitar pe care fiecare creștin îl cuprinde prin sine și fă din noi martorii iubirii Tale în familie și în societate. Prin Hristos, Domnul nostru. Amin.
rugați-vă, fraților, pentru ca jertfa mea și a voastră să fie plăcută lui Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul. Te rugăm, Doamne, Dumnezeul nostru, sfințește aceste daruri ale slujirii noastre, asupra cărora chemăm numele Tău și binelevâne și pe noi un dar veșnic bineplăcut ție, prin Hristos Domnul nostru. Amin. Domnul să fie cu voi. Și mântuitor lucru este să-ți aducem mulțumiri pururea și în tot locul ție, Doamne Părinte Sfânt, Atotputernic, veșnic Dumnezeu, căci împreună cu Fiul Tău, unul născut și cu Duhul Sfânt, Tu ești un singur Dumnezeu, un singur Domn, nu ca o singură persoană, ci ca o singură ființă în trei persoane. Ceea ce credem despre slava Ta, precum ne-ai dezvăluit, credem atât despre Fiul Tău, cât și despre Duhul Sfânt, fără nicio deosebire. Și mărturisind credința în Dumnezeu cel veșnic și adevărat, noi adorăm într-o singură natură trei persoane deosebite, dar egale în mărire. Măreția Ta o laudă îngerii și arhanghelii, heruvimii și serafimii, care nu încetează să strige de-a pururi, zicând într-un singur glas. Și pe bună dreptate te laudă toată făptura, căci prin Fiul Tău, Domnul nostru Iisus Hristos și prin lucrarea Duhului Sfânt, însuflețești și sfințești întregul univers și fără încetare adun poporul Tău, pentru ca de la răsăritul soarelui până la apus să-i se aducă numelui Tău jertfă curată. De aceea, Doamne, te rugăm cu umilință să sfințești prin Duhul Tău darurile pe care ți le oferim, pentru ca ele să devină trupul și sângele Fiului Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, din a cărui poruncă celebrăm aceste taine. Că Cel, în noaptea în care era vândut, a luat pâinea și mulțumindu-ți, a binecuvântat-o, a frânt-o și a dat-o ucenicilor Săi, zicând: luați și mâncați din aceasta toți, acesta este trupul meu, care se jertfește pentru voi.
De asemenea, după cină, luând potirul și mulțumindu-ți, l-a binecuvântat și l-a dat ucenicilor săi, zicând: luați și beți din acesta toți, acesta este potirul sângelui meu, al noului și veșnicului legământ, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Faceți aceasta în amintirea mea. Misterul credinței. Celebrând așadar, Doamne, pătimirea aducătoare de mântuire a Fiului Tău, precum și minunata lui învierii din morți și înălțare la cer, și așteptând a doua lui venire, îți oferim cu mulțumire această jertfă vie și sfântă. Te rugăm, privește cu bunătate la darul bisericii tale și, recunoscând în el jertfa prin care ne-ai împăcat cu tine, dă-ne nouă celor care ne hrănim cu trupul și sângele Fiului Tău harul, ca din plinătatea Duhului Sfânt să devenim un singur trup și un singur suflet în Hristos. Duhul Sfânt să facă din noi un prinos veșnic, ca să dobândim moștenirea cerească împreună cu aleșii Tăi. Mai întâi cu prea fericita Fecioară născătoare de Dumnezeu Maria, cu Sfântul Iosif, soțul ei, cu fericiții apostoli și slăviții martiri, cu fericitul Anton Turcovici, cu fericita Maica Speranța lui Iisus și cu toți sfinții, prin a căror mijlocire sperăm să fim întotdeauna ajutați de Tine. Te rugăm, Doamne, ca această jertfă împăcării noastre să fie spre pacea și mântuirea lumii întregi. Binevoiește întări în credință și dragoste Biserica Ta, peregrina pe acest pământ, împreună cu slujitorii Tăi, Papa nostru Francisc și episcopul nostru Petru și episcopul auxiliar Aurel, cu toți episcopii, cu întregul cler și cu tot poporul pe care ți l-a dobândit Fiul Tău. Ascultă, Doamne, cu îndurare rugăciunile acestei familii pe care ai adunat-o în fața Ta. Întoarce la Tine, Părinte milostiv, și pe toți fiii Tăi risipiți pretutindeni. Pe frații noștri răposați și pe toți drepții care au trecut din această lume, primește-i cu bunătate în împărăția Ta cerească, unde nădăjduim să ne bucurăm și noi de-a cururi de mărirea Ta, împreună cu ei, prin Hristos Domnul nostru, prin care Tu dăruiești lumii tot binele. Prin Hristos, cu Hristos și în Hristos, ție, Dumnezeule, Tată atotputernic, în unire cu Duhul Sfânt, toată cinstea și mărirea, în toți vecii vecilor. Porunca Mântuitorului și povățuiți de învățătura sa dumnezească, îndrăznim să ne rugăm. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Mântuiește-ne, Te rugăm, Doamne, de toate relele și binevoiește a da pacea în zilele noastre, pentru că ajutați de milostivirea Ta să fim pururea liberi de păcat și feriți de orice tulburare, așteptând speranța fericită și venirea Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Că aceasta este împărăția și puterea și mărirea în veci. Doamne Iisuse Hristoase, care le-ai zis apostolilor Tăi,
Pace vă las vouă, pace mea o dau vouă, nu privi la păcatele noastre, ci la credința bisericii tale și binevoiește-i dărui pacea și unirea după voința ta, care viețuiești și domnești în vecii vecilor. Pacea Domnului să fie pururea cu voi. Și dăruiți-vă pacea. Iată mielul lui Dumnezeu, iată-L pe acela care ia asupra sa păcatele lumii. Gustați și vedeți cât de bun este Domnul. Doamne, nu sunt vrednic să intri sub acoperământul meu, dar spune numai un cuvânt și se va tămădui sufletul meu. Thank you.
Să ne rugăm. Te rugăm, Doamne Dumnezeul nostru, ca primirea acestor taine, precum și mărturisirea sfintei și veșnicei trăimi și a unității nedespărțite să ne fie spre mântuirea sufletului și a trupului, prin Hristos Domnul nostru. Preasfințite, iubiți frați și surori în Hristos, mulțumim Domnului că am putut să participăm împreună la această sfântă liturghie, astăzi în sărbătoarea Preasfintei Trăimi, când am amintit împreună și am mulțumit lui Dumnezeu pentru marele dar pe care l-a făcut Bisericii, beatificarea Maicii Speranța. Mulți dintre cei care sunt astăzi aici în biserică la această sfântă liturghie împreună cu Preasfințitul, Părintele Paro, Părintele Fernando, Părintele Iosif, surorile, Maica Superioară, din păcate nu a putut fi de față, am participat la Colevalența în ziua de 31 mai la beatificarea Maicii Speranța. A fost o zi pe care noi am retrăit-o, de fapt, ceea ce am trăit la Iași cu două săptămâni mai înainte, pe 17 mai. O zi frumoasă, o zi binecuvântată pentru credincioși, pentru biserică. Îi mulțumim lui Dumnezeu pentru acest dar și mulțumim Preasfințitului că a făcut efortul deosebit ca să poată fi prezent la această sfântă liturghie, vine de la Bacău, de la taina Sfântului, unde a împărțit taina Sfântului Mir. Mulțumim celorlalți preoți care au venit, surorilor, persoanelor consacrate, tuturor credincioșilor veniți din diferite părți, nu sunt numai din Barticești, și credincioșilor din Iași care au participat cu noi la beatificarea de la Colevalența. Sperăm ca mesajul pe care Maica Speranța l-a adus lumii să poată fi primit de fiecare dintre noi și fiecare dintre noi să putem experimenta iubirea milostivă a lui Dumnezeu și să o putem practica în viața noastră. Iar acum câteva anunțuri din partea parohiei. Joi 19 iunie este solemnitatea trupului și sângele Domnului. Programul Sfintelor Liturghii vor fi ca duminica. Procesiunea cu Preasfântul Sacrament va avea loc aici, la Iași, duminica viitoare, 22 iunie, la ora 17 după amiază. Pentru acest lucru se vor suspenda liturghiile de la ora 4, deci la ora 16 după amiază, și la ora 18. Repet, Sfânta Liturghie va fi la ora 17, duminica viitoare. Mai este un rog pentru pelerinajul din Franța în perioada 8-24 iulie. Un alt anunț, marți 17 iunie, în cadrul Sfintei Liturghii de seară, de la ora 18:30, va avea loc la aici, în această catedrală, sfințirea crinilor și binecuvântarea copiilor. Și un anunț din partea Centrului Diecezan Caritas Iași, care organizează în Iași cursuri gratuite de calificare în meseriile de cosmetician, masior și infirmieră, cu subvenție financiară la final. Înscrierile se fac până la data de 20 iunie 2014. Pentru alte detalii, sunteți rugați să consultați avizierul. Iubiți credincioși, într-o zi de mare bucurie pentru noi, în care toate sentimentele, gândurile s-au îndreptat către Preasfânta Treime, aproape la încheierea tuturor sărbătorilor importante pe care le-am trăit de la Crăciun și până astăzi, am avut și bucuria unei invitații la sfințenie din partea unei sfinte, a unei fericite contemporane cu noi. Dacă ne gândim că acum 31 de ani murea Maica Speranța, putem spune că suntem într-adevăr contemporani și putem simți astăzi această prezență a Spiritului ei în mijlocul nostru, datorită surorilor și preoților iubirii milostive
care au venit în dieceza noastră. Le mulțumesc în numele și în numele Preasfințitului nostru episcop Petru Gherghel pentru această carismă pe care o manifestă aici în dieceză și mai ales pentru acest dar pe care din congregația lor îl primește și dieceza noastră, pentru a simți într-adevăr că Dumnezeu ne iubește, este aproape de noi prin sfinții și fericiții săi. Și acum ne plecăm fruntea pentru a primi binecuvântarea finală. Domnul să fie cu voi! Să fie numele Domnului binecuvântat! Ajutorul nostru este numele Domnului! Să vă binecuvânteze atotputernicul și milostivul Dumnezeu, Tatăl și Fiul și Sfântul Duh. Totul din iubire. Nu putem chiar să uităm ca ziua de azi să o dedicăm Maicii Speranța lui Iisus, ce a fost chemată în cerul sus și de curând beatificată la cinstea altarelor ridicată. În Spania s-a născut și în sărăcie a crescut. Când puțin s-a ridicat, pe Iisus i-a lapurat și cu grijă l-a purtat, până la moarte l-a urmat. Dar nu s-a oprit aici. A lăsat părinți și frați să ajute pe ai săi confrați, ce se aflau în suferință, muribunzi și în neputință. Dar Iisus din cer privea și la inimă îi vorbea. Atunci a descoperit un dar nemaipomenit, să ajute pe săraci, pe orfani, pe toți cei dragi din familii numeroase ce n-aveau pâine pe masă. Totul din iubire a fost Maica Speranța lui Iisus. Iisus și-a arătat iubirea și sfaturi multe i-a dat. Cum să realizeze și apoi să fondeze slujitoarele și fiii iubirii milostive pentru el să înființeze. Acest lucru s-a întâmplat și lui Iisus i-a fost drag, tot creștinul să-l cunoască, ca tată bun să-l cinstească, care iartă și iubește pe creștinul ce greșește și se întoarce cu căință, înapoi la sa credință. Ne dorim mai mult de atât, cât trăim pe acest pământ, acum e în cerul sus Maica Speranța lui Iisus. A plecat, dar ne-a învățat lucrul cel mai minunat. Din iubire să iertăm, pe cel sărac să-l ajutăm și în iubire să trăim, cu iubire să slujim, pe Iisus toți să-l urmăm și închinare noi să-i dăm. Liturghia s-a sfârșit, mergeți și trăiți în pace.